Astăzi vă voi arăta desene animate care arată diferit în alte țări. Ați auzit foarte bine, frați și surori, bine ați venit la un nou episod foarte special la mine pe canal. De data aceasta, fraților, vom face ceva pe bune, foarte interesant. Mai exact, vă voi arăta 10 desene animate care arată diferit în alte țări. Cam asta este treaba, gen cele mai populare desene animate, care voi ce să vedeți cum voi știați Scooby-Doo, în Japonia e Dubi-Doo, știi? Chestii de genul, fraților, mi se pare foarte, foarte interesant. Rămâneți până la final să vedeți dacă cumva și desenul vostru favorit este pe aici și să vedeți cum arată în alte țări. Nu uitați neapărat să apăsați butonul de like și să vă abonați la acest canal dacă mai vreți să facem episoade de genul. Eu zic, voi, să nu mai pierdem timpul și haideți să reacționăm la desene animate care arată diferit în alte țări. Hai să vedem, fraților, care este treaba. O să-i dăm start în 3, 2, 1 și să vedem ce care e treaba. Bun. New versions are inferior to the original and produced on a lower budget. Bun, deci băiatul ăsta zice că nu este deloc, să spunem așa, foarte wow, că există anumite show-uri de cartoon, gen show-uri, anumite desene animate care sunt super populare și apar rip-off-uri. Rip-off-uri adică copii, fraților. There are some occasions when the imitations are just as well liked as the original or become even more popular than their prototype. Hopa, și zice că de foarte multe ori, aceste copii sunt urâte de către public, însă există și anumite ocazii în care unele sunt la fel de plăcute sau chiar și mai plăcute decât desenul original. Bun, deci astea sunt cele mai populare desene animate și totodată cu gen copia din altă țară. Hai să vedem. Hai să vedem. 12. Okay, now let's try to get an answer from someone who's not a complete retard. Ok, am făcut mișto de la. Hai să vedem, voi. 10, primul desen. Let's jump right in with one of the biggest media franchises of the last 20 years, the super popular Japanese anime Pokemon. Deci animeul japonez Pokémon. Asta este locul 10. The show follows Ash and his partner Pikachu as they travel. Acum, boys, gen explică Ash cu Pikachu, gen o să explice fiecare desen așa câte puțin. Ok. Apart from several Japanese rip-offs of the show like Digimon or Yokai Watch, there is also a Brazilian version called Dogmons. Here Ash is called Alex and his sidekick is Green Dog instead of Pikachu. Opa, deci fiți atenți, există o variantă braziliană. Deci în Brazilia nu se dă Pokémon și se dă Dogmons sau ceva de genul, nu prea am înțeles care-i treaba. Și aici Ash, personajul din Pokémon, se cheamă Alex și Pikachu îi se zice Green Dog. Gen câinele verde. Ended after just one episode that was released in 5 parts, while another 2 episodes were produced and voiced but never aired. Deci că au fost foarte puține episoade din acest desen, o fi că n-a fost așa de plăcut. Hai să vedem altul. Locul 9. It has been a long time since Teenage Mutant Ninja Turtles first made their way into our lives. Opa, țestoasele ninja, what? Surprising that there are several rip-offs of the show. One of the most obvious ones is Kung Fu Dino Posse that deci Kung Fu Dino Posse, acesta este o copie a țestoaselor ninja. It has the reptiles and Asian fighting style in the title. The show that was created in 2010 lasted only for about a year and has pretty much the same description as the original. They're also a group of young reptiles who fight crime in the city using Asian combat techniques, except they're dinosaurs instead of turtles. Deci ăștia boi sunt în Asia și sunt țestoasele ninja, numai că sunt dinozauri. Și aceeași chestie, boys, că se luptă cu răufăcătorii, prostii de-astea. Uitați-vă la ei. Îs prostii de-astea. This yogurt isn't so bad, big brother. It's yoga, not yogurt, you dunderhead. O zis, bă, prostule. Mamă, stați că s-ar putea ca desenul ăsta să fie foarte tare. Vedeți, ei fac yoga, știi, ce stau așa și fac yoga. Hata ce șmecheri sunt ei că fac yoga. Și ăsta a zis că frate, iaurtul ăsta e foarte bun. Și a zis, bă, boule, e yoga, nu iaurt. Știi ce zic? Îmi pare rău. Ok. Ciudat, hai să vedem mai departe. 8. The British-Canadian-Australian TV show Pixel Pinky that first aired in 2009 tells the story of a girl named Nina who gets a cell phone for her birthday that contains a digital genie by the name of Pixel Pinky, granting her wishes. These wishes usually result in chaos, much like in the American Nickelodeon show The Fairly Odd Parents, where Timmy Turner has very similar experiences. Deci, boys, fiți atenți, acesta este un desen care e copiat după desenul american Timmy Turner.
Gen, știți? Adică nu mai știu exact cum se numea desenul în română sau în engleză, însă știu personaje, gen, și efectiv aceeași chestie, cu dorințele, cu toate alea, aceeași poveste. Aceeași poveste, efectiv. Ok, și că toată lumea își dă seama că este un rip-off. Ok. The Amazing World of Gumball is an English-American cartoon series produced by Cartoon Network since 2011. Ok, deci asta este minunata lumea lui Gumball. O să fac și o serie pe care o mărăseam cu Playtime în curând. Bun. Știm acest desen, hai să ne care treaba cu el. Series follows 12-year-old Gumball Watterson. Deci aici spune că e treaba cu minunata lumea lui Gumball. Lives with his family and other weird creatures. However, coming up with an original idea and turning it into a successful show is not the easiest thing to do. And if you live in a country that doesn't have the strictest copyright laws, it might be easier to simply develop a knockoff of an already existing successful show. Bun, și acum spune că nu e așa de ușor să faci un show popular, însă uitați-vă că cineva l-a copiat, hai să vedem. Bun. Deci arată niște faze din minunata lumea lui Gumball. One of the countries where this is possible is China, and so they went ahead and created a cartoon called se numește Miracle Star. Mamă, bro, uitați-vă! Ha, păi e o copie! Efectiv e o copie full gen la lumea lui Gumball. Că gen știți că în minunata lumea lui Gumball, așa că v-ați dat seama, dar personajele sunt pisici într-un fel, cam toate sunt pisici. Aici sunt capre. Bro, what? Such a blatant rip-off that the creators of The Amazing World of Gumball made an episode called The Copycats, where the Wattersons find out about a family who imitates them. Mamă, și fiți atenți, ăștia care au creat minunata lumea lui Gumball, gen, s-au luat de ăștia, au făcut un episod care se numește The Copycats și fac mișto de oamenii care îi copiază. Băi. Why? What's going on? Look, I Ce was se gonna întâmplă? invite you guys to a sleepover, but I think it's best if I don't. I don't want to make any waves between you and Darwin. I just think you guys need a little chat. Ok, băi, și a abandonat aici. In front of a shrink. Ok. Another Chinese ripoff of a popular American cartoon show is The Legend of Lucky Pie, which is a version of the Cartoon Network show Adventure Time. Mamă! Both shows feature an image of the main character standing on top of the mountain and raising his arms towards the title of the show in the opening sequence. Deci ăsta este Legend of the Lucky Pie, care este copia lui Adventure Time, lui să înceapă aventura, bro, what the fuck? Other similarities include the animation style. Deci cred că asta e tot în China. Băi, ăștia din China au luat o razna, bro. De ce copiază desenele din America? Characters noodle-like arms and legs, the square-shaped heads, and the fact that both protagonists carry a backpack. And even though the Chinese version features a talking horse as a sidekick instead of Jake the dog, the idea for that is taken from the American original as well. Foarte ciudat, fraților. Ok, 5. Scooby-Doo, nu vine să cred. Nu vine să cred și Scooby-Doo a fost copiat? If you enjoyed watching Scooby-Doo because of the group of teenage friends who solve mysteries along with their talking dog, then you might want to consider giving the Australian version Goober and the Ghost Chasers a try as well. Hopa, Goober and the Ghost Chasers. Așa se numește în Australia Scooby-Doo. Shows basically have the same description and were even produced by the same company. However, unlike Scooby, Goober can become invisible, and an even more striking difference between the two shows is that Mamă, deci fiți atenți, boys, acesta este un Scooby-Doo 2 pentru că a fost făcut de aceeași companie, fraților. Numai că în Australia, uitați-vă, efectiv până și caracterele parcă arată la fel. Și Gooby ăsta poate să se facă invizibil, gen, e mai special decât Scooby-Doo, cică. Dar nu e, Scooby-Doo e numărul 1. Instead of catching people in strange costumes, the ghost chasers are a lot more powerful than the mystery gang and solve Mamă, deci știți că, boys, în Scooby-Doo, majoritatea fantomelor, gen, Scooby-Doo, chiar dacă prinzi fantome, nu este un serial supranatural, pentru că majoritatea sunt oameni care, na, se costumează în fantome. Însă aici nu este cazul, frate, aici sunt fantome pe bune. Dar totuși, băi, Scooby-Doo e numărul 1, n-ai cum. Asta e Scooby. in a tank-like vehicle with 6 wheels instead of a bright green van.
Și că până și, știi, duba lui Scooby-Doo e copiată. Mamă, Spongebob. Another very popular cartoon on television all around the world is Spongebob Squarepants, the show about the misadventures of a talking sea sponge. Naturally, a knockoff series was bound to be made, and unsurprisingly, it is another Chinese creation called Coconut Fred's Fruit Salad Island. Așa se numește, Coconut Fred. Asta este din China, Spongebob din China. Place on land instead of under the water, it kept the tropical theme and the quirky characters and even tried to copy the crazy humor of its role model. The show was so unpopular, however, that it was cancelled after only 13 episodes. Rob Paulsen, who is famous for giving his voice to several well-known cartoon characters, such as Raphael and Donatello from the Teenage Mutant Ninja Turtles, also voiced this show's title character, Coconut Fred. But ok, deci spune aici că chiar dacă show a fost o copie după SpongeBob și l-au avut pe băiatul ăsta care face foarte multe voci în desenele animate, inclusiv a făcut în setoasele ninja, a fost un mare eșec. După 13 episoade a fost anulat. Mamă, și el a zis că e o rușine show. Și că nu vrea să-și aducă aminte că a fost implicat în chestia asta. Holy shit, man. Ok. Mamă! Nu! Micuțule, ce faci, SpongeBob? Nu mai fă asta! Băi, ce face SpongeBob, fraților? Ok, a țipat. Bun, să vedem acum. The Simpsons is the longest running cartoon show on American television, and as well as other countries for which it has been dubbed in numerous languages. However, one country decided to take a different approach, and instead of dubbing the show for their domestic television, Georgia created their own version called The Samsonades. Mamă, ce nesimțit. Deci, băi, știți că, băi, majoritatea desenelor nu trebuie să creezi un desen nou. Poți să-l dublezi, adică să pui o voce, gen cum ne uităm toți la desene, fraților, că câte desene de la televizor sunt românești 100%, niciunul, bro, adică unele sunt, dar foarte puține, poate chiar niciunul, gen. Și pui o voce de român peste. Ăștia din Georgia au făcut a lor, care se numește Samsonades. Even though the creator denied simply having produced a rip-off, his statement did not really change people's first impression. He said his show was about a Georgian family, had Georgian themes and their own typical Georgian jokes, which is undeniable, especially when you see that there's an episode with a shape-shifting Vladimir Putin, while bearing in mind Georgia's history with Russia. Yet neither one can overlook the fact that it bears an uncanny resemblance to the popular. Fraților, asta a zis că el nu a copiat, că este un desen special pentru Georgia, dar a făcut un Simpsons în Georgia. Gen, adică uitați-vă cum arată caracterele. Uitați-vă. Asta e Simpsons. Ok. Nu mai țipa. Și acum țipa încet. 2, hai să vedem, mai avem încă 2. Hopa, ciudățenii! În Rusia! They didn't even bother to change the name of Disney's Gravity Falls, but just wrote the title in Cyrillic. The show follows twin siblings Dipper and Mabel, who are sent to their uncle's place in the rural town of Gravity Falls. The Russian version tells basically the same story, with twins Dima and Masha being sent away to the woods to their uncle Stepin. Boys, holy shit, bă! Deci ăștia din Rusia au făcut un desen numit Gravity Falls. Gen, ciudățenii, la fel, deci i-au dat același nume, efectiv, numai că au schimbat și totul era pe tematică rusă. Personajele principale erau 2 gemeni care au fost trimiși la unchiul lor, la fel ca și în Gravity Falls, ca în ciudățenii, holy shit. Instead of learning mysterious secrets about the town, they learned the Tartar language while experiencing some paranormal adventures. Hopa, deși că în ciudățenii ăștia văd că locul este ciudat și ăștia încercau să învețe nu știu ce limbă numită tartar și au avut experiențe paranormale, asta se întâmplă. My name is Dipper. The girl about to puke is my sister Mabel. You may be wondering what we're doing in a golf cart, fleeing from a creature of unimaginable horror. Asta e început de la ciudățenii. Și unu, boys! What? Thank you all for coming on such short notice. This just isn't like you, Stanley. What did my son say, Mr. Mackey? Did he say the S word? No, it was worse than that. Deci asta, boys, este un desen american, îmi dau seama, dar nu mai știu care. The F word? Well, here's a short list of the things they've been saying, okay?
If you like bizarre knockoffs of popular cartoons, you definitely need to see this one. South Guys, așa se numește asta. Am uitat, păi este popular în America, la noi nu a fost așa de popular. Produced in Kuwait, Block 13 în Kuwait. Mamă, uitați-vă, Block 13, efectiv e același desen. And also has other striking similarities to the E același desen, e același desen. Holy shit. The main characters of both shows, you'll recognize the Kuwait version of Cartman, who is wearing a traditional hat instead of a beanie. There's Kuwait Kyle, efectiv, bă, este același with desen. a similar hat as the American one, and Nu vine să cred, adică bă, vine să cred, a da. hat for some reason, and of course Kuwait Kenny, whose face is covered with a kafaya instead of a hood. The show. Și aici explică că toate caracterele sunt efectiv aceleași caractere, numai că sunt îmbrăcate altfel. The running gag of Kenny being killed under mysterious circumstances in every episode. We are not sure if there are more similarities in the terms of content, or if Block 13 also deals with current events in a satirical way, because the show only exists in Arabic and there are no subtitled versions În of the arabă show există. found on. Uitați-vă, băi, sunt efectiv aceleași personaje, numai că sunt îmbrăcate diferit. O, vine să credeți, aceleași personaje îmbrăcate diferit. Și un desen complet, e alt desen. Efectiv. Și aici s-a terminat, fraților. Băi, a fost un episod foarte interesant. Astea au fost desene animate care sunt diferite în alte țări. Dacă v-a plăcut, scrieți la comentarii. Mie mi-a plăcut să fac chestia asta. Și scrieți dacă ați mai vrea să mai facem episoade de genul. Eu am fost Marciancu, v-am pupat pe toți și vă urez o zi minunată, guys. Pa, pa!